ușoară la tasoare după această eliberare a lui Mailat. Intră Crețu în centru. Ionuț Popa foarte supărat. Crețu pasă pentru Abrau. Scărița lui Burnoi, e gol. E gol. Apărarea celor de la Botoșani a cerut offside. Toți jucătorii erau cu mine ridicate. Golul lui Burnoi, iată, chiar jucătorul despre care vorbeam mai devreme, reușește să deschidă scorul în minutul 23. Dar să vedem relorile. Proteste vehemente ale moldovenilor. Oh, stă bine, stă bine, stă bine. Burnoi se oprește, nu e offside. Miron neatent acolo. Ce frumoasă este această finalizare. Foarte elegant trimite Burnoi. Și atât, de unde vine asistul? Din partea lui Crețu, fundașul dreapta. Apare în zonă centrală. Roman trage și gol! Execuție superbă a lui Roman, fără reacție, cu Rileac. 1-1, Timișoara Botoșani. Al cincelea gol din acest sezon pentru Roman. Foarte bine începe Botoșani la această repriză secundă și vine oarecum logic acest gol după o perioadă în care Botoșani l-a încercat să pună mult mai multe probleme. Execuție impecabilă. Rileac fără reacție. Cred că vede târziu mingea.